Ce mă joacă cu mama, ce mă joacă cu mama. Aoleu, pușulică. Aoleu, pușulică. Ușor, mama, ușor, mă, că e mic. Vrea să iei la mama, vrea o leagă la mama. Așa, mă, meu, că mă, tu ești geloasă, mă, fetița mea. Aoleu, mă, mieca, că eu sunt mică, mă, mieca, și nu mă lasă țiția asta deloc. Că țiți, aoleu, și mă doare. Făi, fata, tu ești iubita, că vrea și ăsta micu. Iotil, că vrea să, tu ești iubirea lui mama, tu lasă. Lași-ți pe mine, ce suntem mic. Ce nu mă pot, că a venit mama acasă. Ce mi-e dor de mama, ce mi-era dor de mama, da. Și-a venit mama și acum mă iubește și pe mine, dar nu mă lasă Cecilina asta, că asta e o grasă. E cea mai grasă de pe fața pământului, cea mai împuțită și cea mai santanzistă emoțional. Uite, știi ce îmi face? Haide, făciuș, uite și tu dacă poți să faci ceva. Uite dacă poți să faci ceva, că și ăsta vrea și ea. Aoleu, și pe asta nu o las.